Ceau, dragilor, astăzi să ne jucăm jocul acela cu nerds. Eu voi alege prima bomboana și după va alege Ana. Hai, eu aleg. Întoarce-te, Ana. Aceasta. Rian, întoarce-te. Aceasta. Bun, hai să începem. Da. Asta? No. Stai, asta? No. Safe. Safe. Asta? Safe. Asta? Safe. Asta? Safe. Asta? Safe. Asta de Safe. aici. Safe. Asta? Safe. Asta? Safe. Asta mov de aici. Safe. Safe. Asta la altă mov, care e ultima. Safe. Safe. Asta portocalie. Safe. Asta verde. Safe. Acum asta. Safe. Safe. Asta? Safe. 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 Asta? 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 Safe. Am ales-o amândouă pe asta? Da! Am ales-o ambele pe asta. Acum o să facem cheers. Pa!